Omul care îmi face mie cel mai mult rău n-are ce să mai caute lângă mine și, și în al treilea rând să-l mai și chem cu mine în camera roșie. Ca să ce? Să ce? Ce să mai discut cu el? Sincer. Așa cred eu că a fost teatru. Asta face. De ce mi-ai purtat de milă pe aici dacă a fost teatru, Robi? De ce? De, și grija. De ce? Ești fake? Ești fake? Ai grijă ce vorbești și nu mă enerva. Ai grijă tu ce vorbești, că eu nu dau în tine, omule. Am venit de la spital și vezi tu dai în mine în spitalul tău cu tot, vin cu niște chestii și ți-le arunc în față. Hai. Treaba ta. Hai. Ferea, Doamne, cea mai proastă alegere din viața mea să mă asociez cu asemenea. M-a tras pe mine în jos în cele mai urâte ipostaze posibile. Nu merită respectul meu, fetița asta, absolut deloc. Ce ai zis? Că oricum îți place, Chris. Unde fugi? Unde fugi? Unde fugi? Nu vreau să mă mai cert. Am mai avut discuția asta, nu mai vreau să mă cert. Bă, uite, tu cum ai putea tu să-ți iei trancafusele să pleci, mă, omule, bă? Nu mai vii, nu mai vii. Nu mai vreau să mă cer cu tine. Cer, dar nu vreau să stau aici, vă spun sincer. Uite-o, bă, uite-o, bă. Dar unde te duci, măi, Virginia? Mă, unde te duci, mă, te duci să stai singură? Ba, plec eu, ba, pleacă ea. Înțeleg, pot să merg în casa fetelor, că nu mă plictisesc, că nu știu, nu-mi place. Pentru că nu ți-ai încălcat un cuvânt ca să aduci un trandafir la o femeie pentru care nu simți absolut nimic, ai pierdut-o pe Virginia, nu? Ca să ții tu cuvântul tău. Nu are sens să continui atât timp cât nu simt și atât. Poate că băieții au avut dreptate, sunt eu mai rece și atât.